noutate faptul că stresul poate avea un impact major asupra organismului, de cele mai multe ori negativ. Crește riscul de boli cardiace și poate determina apariția insomniei și a depresiei. Da, este la limita dintre senzație și boală, zic unii, cum spunea și Maria Linda mai devreme, depresia generează tot felul de boli. L-am invitat alături de noi pe Petros Liolios, dragi prieteni, specialist psihopedagogie, trimisul poporului, frate grec, pe jumătate român, căsătorit cu o româncă. Vă salut, stimate domn specialist psihopedagogie. Hai să luăm un caz al meu, pentru că tot trebuie să mai rezolvăm și niște probleme personale aici. Da. Mă scol la 5 dimineața, pac, 1 matinal, vorba lui Gigi Becali, pac, ajung la 10, mă mai așteaptă niște hârtii de semnat, o întâlnire cu o mare șefă astăzi, ajung acasă, sunt luat de bun, trebuie să mai schimb și pampers, să mai fac, și așa mai departe, și nici nu știu când se face seară. Și cu toate astea sunt fresh a doua zi dimineață. Suntem în fază stresului care încă o putem suporta. Câteodată îmi vine să știți. Da, asta e câteodată, bine că e câteodată, știți cum este. Când stresul el are, când evoluează, depinde și de capacitatea pe care o are fiecare să o suporte. Da. Din momentul în care depășește niște limite, atunci încep probleme. Primele probleme sunt asta clasice, ca mă sufoc, nu pot dormi sau am un somn prost, un somn care nu mi ajunge, chiar dacă dorm multe ore. Da, și încep după aia, mă duc de la un doctor, mă duc la altul, toată lumea spune că nu am nimic, analizele nu arată absolut nimic. Dorin pare că duce mult, înțelegeți și de asta? Da, o să ducă, pentru că dacă facem tot ce facem cu dragoste, atunci stresul nu are loc. Da, e plin de dragoste, Dorin. De meserie. Pe afară, așa este. Spuneați la un moment dat că stresul este de două feluri? Da, există stresul pozitiv la o reacție normală, că reacționăm la limitele normale, adică știu eu, ne supără cineva, reacționăm, rabufnim și terminăm. Sau există stresul, spre exemplu, e o soacră acasă sau un socru, depinde, da? care ne toacă și în Grecia se întâmplă asta, credeam că doar în România. E o calitate universală, să ne scuze soacrele, dar... Ok, vă dați seama, un stres permanent sau la servici, sau care ne depășește, începe să se instaleze ceea ce numim noi la institutul de unde provin eu, de la Universitatea Fernando Pessoa din Portugalia, care ne ocupam exclusiv cu efectul care are stres asupra corpului și asupra comportamentului uman. Haideți să ne spuneți un pic care sunt cele mai frecvente afecțiuni care pot apărea pe fondul stresului. Cât sunt oameni, atâta sunt și afecțiuni. Acum, dacă le categorisim... Cele mai frecvente, cele mai frecvente este depresie. În diverse ei forme. Da, pentru că când se manifestă o boală, atunci se ocupă doctorii. Da? Noi vorbim de înainte de a mai se manifesta o boală. Au apărut tot felul de terapii antistres. Una dintre ele, pe care o practicați și dumneavoastră, se numește fasciaterapie. Sună așa melodic. Ce înseamnă fasciaterapie? Fasciaterapie înseamnă următorul lucru. Noi am observat că noi în creierul nostru cumulam niște informații, depozitam niște informații care formează identitatea noastră, da? Dar în același timp, când se întâmplă orice stres fizic sau psihic, corpul nostru începe să se streseze și el, și ceea ce se stresează în fizic, în corp, sunt fasciile. Fascia este țesutul care acoperă toate organele, adică clasic este pericardul, este membrana care acoperă creierul, spre exemplu, de aia și stresul ne apucă migrenele, da? Pentru că se stringe membrana care acoperă creierul. Meningele, dacă vreți, că eu nu vreau deloc la ora asta, cum să intrăm în terminologia medicală acum, da? Și aceste lucruri încet încep să instaleze o stare de imobilizare. Avem, spre exemplu, clasicul este lumea care se lovește la colțuri. Lumea care se taie eu tot timpul. Dacă sunt în calea mea, sunt puse strategic așa. Da, pentru că ne îndepărtam puțin din
din propriul nostru corp, adică avem impresia că noi suntem cu un pas mai în față sau în spate și corpul este în altă parte. Prin fasciaterapie nu facem... Matrix, am senzația nemișcat. Da, fiecare vă spun. Cazuri grave înseamnă... Aveam un caz care era o doamnă care intra în baie să facă duș și nu simțea apa care curgea pe corp. Cum se destresează sau dacă se stresează și Petros Liolios, dita mai specialist în psihopedagogie, vindecător al stresului altora, cum e stresul pentru dumneavoastră? Există sunteți om înainte de orice. Da, sigur că da. Și noi ne adresăm la ființa umană pentru că în aceste instituții ce am văzut conceptul că psihicul afectează corpul. Noi am descoperit că până la urmă că starea corpului influențează mult mai mult psihicul nostru. Vă dați seama că să poate să cânte o vioară trebuie să-i repar cutie dacă este ea stricată. Da? Și atunci prin fasciaterapie nu facem ceva decât există un procedeu foarte specific prin care fasciile încep să se întindă manual, se face exclusiv manual, da? În stările de tensiune și încet după aia există alte proceduri ca să fii independent de noi, să n-ai nevoie toată viața de cineva care să destreseze fasciile, atunci... Pentru ce tipuri de afecțiuni este indicată această terapie? Afecțiuni înseamnă că deja s-a manifestat boala. Acolo mergem la doctor. Înainte de asta, afecțiunile, în special, sunt cele comportamentale. Adică, vedeți un om care se gândește, care este închis, da? Izolat. Atunci, închis, așa cum este. Adică o să vedeți un om supărat, întotdeauna stă în poziția asta. Nu o să vedeți un om supărat fericit. Este pentru că fasciile sunt ele strinse, crispate, da? Asta are ca rezultat, spre exemplu, o absență în viața de zi cu zi, adică o separare de a lui. O declarație că asta nu e viața care trăiesc, eu vroiam alta viață, dar n-am putut să o aleg. Altul poate să spună că nu este ceea ce căutam eu la un om lângă mine, pentru că cum să poți să faci o relație cu un om când nu ești tu într-o stare bună? Da? Adică sunt afecțiunile mai mult comportamentale. Noi lucrăm cu echipe, cu doctori pentru afecțiuni. Da? Pentru că din momentul în care s-a manifestat boala, medicina are acum și lucruri foarte noi și foarte interesante să intervină. Dar noi lucrăm din momentul în care apare o stare de stres psihic sau durere fizică. Spre exemplu, în fasciaterapie este indicat, acum să răspund, pentru tot felul de dureri care avem, da? Care ele nu sunt altceva, depinde, toate durerile din spate. De spate, da? Sigur, este foarte indicată. Dacă intră cineva, ca să nu ocup timpul acum cu amănuntele, pe fascia Harvard, care e școala medicină de la Harvard, există acolo descoperiri noi, pentru că vorbim o nouă abordare acum, va găsi foarte multe aplicații acestei fasciaterapie, cum se zice, țesutul conjunctiv, pentru că fascia de la creier până la vârful picioarelor acoperă totul. Cum găsim, domnule Petros Liolios, ieșirea din triunghiul acesta al pericolului? Este titrat pe ecran, îmi place formularea, stres, depresie, insomnie. Laturile triunghiului sunt acolo, noi suntem înăuntru, e forma extremă, hai să zic. Am și depresie, sunt și stresat rău de tot și sunt și insomniac. Cum evadez? Cum sparg laturile? În primul rând trebuie să schimbați tot ce faceți care a creat aceste condiții. Adică să rămânem în condiții care au creat acest stres este dificil singuri. Trebuie să ne adresăm unui specialist, depinde de cazul, depinde de stare fiecărui om, eu nu pot indica acum, sau să ajungă până la noi, să zicem așa, da? Ca să începem o procedură foarte specifică și foarte științifică, cum zicem noi în această știință, psihopedagogie perceptivă, și cel mai important lucru este să începem să înțelegem starea corpului nostru. Și de unde provine, probabil. Există oameni care îi spun, ridică umărul și el nu știe unde este umărul. Da? O, Doamne. Da? Sigur că da, există cazuri, cum să vă spune așa, de evident, toată lumea avem impresia că nu suntem afectați și până la urmă fiecare dintre noi are o dără de depresie în suflet.
Văd cum reacționez azi ca să ajung până la dumneavoastră, adică din Baloteș până în București am făcut 2 ore. Vrând nevrând și eu am intrat în această stare, o stare de tensiune, da? Cam trebuia și mie o leacă de timp, cum se zice, dacă așa pot să... E timpul și sunt alegeri, trebuie să reevaluăm alegeri din viață. Aș vrea să-mi spuneți ce se întâmplă în organismul nostru atunci când suntem stresați. Ce transformări au loc? Există, în primul rând, cea mai importantă transformare este că se crispează, gândiți-vă că un corp care, în loc el să funcționeze lejer, să zicem, este un corp care a început să se stringă. Asta ce înseamnă? Toate lichidele din organism, inclusiv sângele, da, și sistemul limfatic, el încep să se îngreuneze. Asta e ca rezultatul o circulație proastă, care ajunge până la sfârșit la oameni care spun, bă, mie e rece, mie nu mă simt bine, picioare reci, mâinile reci care auzim. Ele nu sunt altceva decât stările acestea de crispare al lichidelor în corp. Da? De câte ședințe de fasciaterapie e nevoie pentru a te pune cât de cât Există în formă? 3 faze. Prima fază este 3 ședințe sunt suficiente pentru stările de stres foarte acut. Da, există oameni care vin în stare de urgență. Haideți să definim acest stres acut. Stres acut înseamnă... Spargi farfurii la o petrecere grecească. Asta e o descarcare. Da. E o descarcare. O dorință de sinucidere. O dorință de sinucidere. Da. Atunci știm că am ajuns deja la un nivel de stres știm acut. că limitele s-au complet s-au închis și ceea ce facem noi este să începem să dăm, în primul rând, libertate să înceapă omul să respire. Pentru că respirația este secuențide cu viață și din momentul în care începe să respiră, pentru că caracteristica unui om aflându-se într-un stres foarte profund este că el are o respirație foarte mică. Da? Inspirați, dragi prieteni, respirăm ușor în prezența lui Petros Liolios, specialist parapsihologie, psihopedagogie, scuzați-mă, le-am încurcat. Dorin e stresat, tocmai ce v-a spus, care 3 copii acasă, de un psihopedagogie perceptivă, mulțumim pentru prezență, pentru comentarii, vă mai așteptăm aici cu veselie serioasă pe care o arborați.